Saltire ortodoxă, catisma a cincea. Veni să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veni să ne închinăm și să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu. Veni să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru. Bucurați-vă dreptilor, celor drepți le se cuvine laudă. Lăudați pe Domnul în alăută, în saltire cu 10 strune, cântați-i lui. Cântați-i lui cântare nouă, cântați-i frumos cu strigă de bucurie, că drept este cuvântul Domnului și toate lucrurile lui într-o credință. Iubește milostenia și judecata Domnul, de mila Domnului plin este pământul. Cu cuvântul Domnului cerurile s-au întărit și cu duhul gurii lui toată puterea lor. Adunata ca într-un burduf apele mării, pusă în vistieria sa adâncurile, să se teamă de Domnul tot pământul și de El să se cutremure toți locuitorii lumii, că El a zis și s-au făcut, El a poruncit și s-au zidit. Domnul risipește sfaturile neamurilor, leapădă gândurile popoarelor și de faimă sfaturile căpeteniilor. Iar sfatul Domnului rămâne în viac, gândurile inimii lui din neam în neam. Fericit este neamul căruia Domnul este Dumnezeul lui, poporul pe care l-a ales de moștenire lui-și. Din cer a privit Domnul văzuta pe toți fiii oamenilor, din locașul său cel gata privita spre toți cei ce locuiesc pământul, cel ce a zidit îndeosebi inimile lor, cel ce pricepe toate lucrurile lor. Nu se mântuiește împăratul cu o știre multă și uriașul nu se va izbăvi cu mulțimea tăriei lui. Mincinos este calul spre scăpare și cu mulțimea puterii lui nu te va izbăvi. Iată ochii Domnului spre cei ce se tem de dânsul, spre cei ce nădăjduiesc în mila lui, ca să izbăvească de moarte sufletele lor și să-i hrănească pe ei în foamete. Și sufletul nostru așteaptă pe Domnul, că ajutorul și apărătorul nostru este, că în El se va veseri inima noastră și numele cel sfânt al lui am nădăjduit. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit și noi întru Tine. Psalmul 33. Bine voi cuvânta pe Domnul în toată vremea, pururea lauda lui în gura mea. În Domnul se va lăuda sufletul meu, să audă cei blânzi și să se veselească. Slăviți pe Domnul împreună cu mine și să înălțăm numele Lui împreună. Căutat-am pe Domnul și m-a auzit și din toate necazurile mele m-a izbăvit. Apropiați-vă de El și vă luminați și fețele voastre să nu se rușineze. Săracul acesta a strigat și Domnul a auzit pe el și din toate necazurile lui l-a izbăvit. Străjui va îngerul Domnului împrejurul celor ce se tem de El și va izbăvi pe ei. Gustați și vedeți că bun este Domnul, fericit bărbatul care nădăjduiește în El. Temeți-vă de Domnul toți sfinții Lui, că n-au lipsă cei ce se tem de El. Bogații au sărăcit și au flămânzit, iar cei ce-L caută pe Domnul nu se vor lipsi de tot binele. Veniți, fiilor, ascultați-mă pe mine, frica Domnului vă voi învăța pe voi. Cine este omul cel ce voiește viața, care iubește să vadă zile bune? Oprește-ți limba de la rău și buzele tare să nu grăiască vicleșug. Ferește-te de rău și fă bine, caută pacea și urmează pe ea. Ochii Domnului spre cei drepți și urechile lui spre rugăciunea lor, iar fața Domnului spre cei ce fac rele ca să piară de pe pământ pomenirea lor. Strigat au drepții și Domnul i-a auzit și din toate necazurile lor i-a izbăvit. Aproape este Domnul de cei umiliți la inimă și pe cei smeriți cu Duhul îi va mântui. Multe sunt necazurile drepților și din toate acelea îi va izbăvi pe ei Domnul. Domnul păzește toate oasele lor, niciunul din ele nu se va zdrobi. Moartea păcătoșilor este cumplită și cei ce urăsc pe cel drept vor greși. Mântui va Domnul sufletele robilor săi și nu vor greși toți cei ce nădăjduiesc în El. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție!
Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Psalmul 34. Judecă, Doamne, pe cei ce-mi fac mie strâmbătate, luptă împotriva celor ce se luptă cu mine. Apucă arma și pavăza ei, scoală-te întru ajutorul meu. Scoate sabia și închide calea celor ce mă prigonesc. Spune sufletului meu, mântuirea ta sunt eu. Să fie rușinați și înfruntați cei ce caută sufletul meu, să se întoarcă înapoi și să se rușineze cei ce gândesc rău de mine, să fie ca praful în fața vântului și îngerul Domnului să-i necăjească, să fie calea lor întuneric și alunecare și îngerul Domnului să-i prigonească. Când zadar au ascuns de mine groapa lațului lor, în deșert au ocărât sufletul meu. Să vină asupra lor lanțul pe care nu-l cunosc și cursa pe care au ascuns-o să-i prindă pe ei și chiar în lațul lor să cadă, iar sufletul meu să se bucure de Domnul, să se veselească de mântuirea Lui. Toate oasele mele vor zice, Doamne, cine este asemenea Ție? Cel ce izbăvește pe sărac din mâna celor mai tari decât el și pe sărac și pe sărman de cei ce îl răpesc pe el. S-au sculat martori nedrepți și de cele ce nu știam m-au întrebat. Răsplătite au mie rele pentru bune și au vlăguit sufletul meu. Iar eu, când mă supărau ei, m-am îmbrăcat cu sac și am smerit cu post sufletul meu. Și rugăciunea mea în sânul meu se va întoarce. Ca și cu un vecin, ca și cu un frate al nostru, așa de bine m-am purtat. Ca și cum aș fi jelit și m-aș fi întristat, așa m-am smerit. Dar împotriva mea s-au veselit și s-au adunat. Adunatul s-au împotriva mea cu bătăi și n-am știut. Risipiți au fost și nu s-au căit. M-au ispitit, cu batjocură m-au batjocorit, au scrâșnit împotriva mea cu dinților. Doamne, când vei vedea, întoarce sufletul meu de la fapta lor ce are, de la lei viața mea. Lăudate voi, Doamne, în adunare mare, într-un popor numeros te voi lăuda. Să nu se bucure de mine cei ce mă dușmănesc pe nedrept, cei ce mă urăsc în zadar și fac semn cu ochii, că mie de pace îmi grăiau și asupra mea vicleșuguri gândeau. Lărgit ușau împotriva mea gura lor, zisau, bine, bine, văzut-a ochii noștri. Văzut-ai, Doamne, să nu taci, Doamne, nu te depărta de la mine. Scoală-te, Doamne, și ia minte spre judecata mea, Dumnezeul meu și Domnul meu spre pricina mea. Judecă-mă după dreptatea ta, Doamne, Dumnezeul meu, și să nu se bucure de mine, să nu zică întru inimile lor, bine, bine, sufletului nostru, nici să zică, l-am înghițit pe el, să fie rușinați și înfruntați deodată cei ce se bucură de necazurile mele, să se îmbrace cu rușine și ocară cei ce se laudă împotriva mea. Să se bucure și să se veselească cei ce voiesc dreptatea mea și să spună pururea, mărit să fie Domnul, cel ce voiește pacea robului său. Și limba mea va grăi dreptatea ta în toată ziua lauda ta. Psalmul 35. Necredința călcătorului de lege spune inimii mele că nu este întrânsul frica de Dumnezeu. El singur se amăgește cu ochii săi, zicând că ar fi urmărind fără de legea și ar fi urând-o. Graiurile gurii lui fără de lege și vicleșug n-a vrut să priceapă ca să facă bine. Fără de lege a gândit în așternutul său, în toată calea cea bună n-a stat și răutatea n-a urât. Doamne, în cer este mila ta și adevărul tău până la nori. Dreptatea ta ca munții lui Dumnezeu, judecățile tale adânc mare. Oameni și dobitoace vei izbăvi, Doamne, că ai înmulțit mila Ta, Dumnezeule, iar fiii oamenilor în umbra aripilor Tale vor nădăjdui, săturase vor din grăsimea casei Tale și din izvorul desfătării Tale îi vei adăpa pe ei, că la Tine este izvorul vieții, într-o lumina Ta vom vedea lumină. Tinde mila Ta celor ce Te cunosc pe Tine și dreptatea Ta celor drepți la inimă. Să nu vină peste mine picior de mândrie și mâna păcătoșilor să nu mă clatine. Acolo au căzut toți cei ce lucrează fără de legea. Izgoniți au fost și nu vor putea să stea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule, aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule, aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Psalmul 36. Nu râvni la cei ce viclenesc, nici nu urma pe cei ce fac fără de legea, căci ca iarba curând se vor usca și ca verdeața ierbii de grab se vor trece. Nădăjduiește în Domnul și fă bunătate și locuiește pământul și hrănește-te cu bogăția lui. Desfătează-te în Domnul și îți va împlini ție cererile inimii tale. Descoperă Domnului calea ta și nădăjduiește în El și El va împlini. Și va scoate ca lumina dreptatea ta și judecata ca lumina de amiază. Supune-te Domnului și roagă-L pe El, nu râvni după cel ce sporește în calea sa, după omul care face nelegiuirea. Părăsește mânia și lasă iuțimea, nu căuta să viclenești, că cei ce viclenesc de tot vor pieri, iar cei ce așteaptă pe Domnul vor moșteni pământul. Și încă puțin și nu va mai fi păcătosul și vei căuta locul lui și nu-l vei afla. Iar cei blânzi vor moșteni pământul și se vor desfăta de mulțimea păcii. Pândi va păcătosul pe cel drept și va scrâșnea asupra lui cu dinții săi. Iar Domnul va râde de el că mai înainte vede că va veni ziua lui. Sabia au scos păcătoși și întins au arcul lor ca să doboare pe sărac și pe sărman, ca să junghe pe cei drepți la inimă, sabia lor să intre în inima lor și arcurile lor să se frângă. Mai bun este puținul celui drept decât bogăția multă a păcătoșilor, că brațele păcătoșilor se vor zdrobi, iar Domnul întărește pe cei drepți. Cunoaște Domnul căile celor fără prihană și moștenirea lor în veac va fi. Nu se vor rușina în vremea cea rea și în zilele de foamete se vor sătura, că păcătoșii vor pieri, iar vrăjmașii Domnului, îndată ce s-au mărit și s-au înălțat, s-au stins, ca fumul au pierit. Împrumută păcătosul și nu dă înapoi, iar dreptul se îndură și dă, că cei ce-l binecuvintează pe el vor moșteni pământul, iar cei ce-l blesteamă pe el de tot vor pieri. De la Domnul pașii omului se îndreptează și calea lui o va voi foarte. Când va cădea, nu se va zdruncina, că Domnul întărește mâna lui. Tânăr am fost și am îmbătrânit și n-am văzut pe cel drept părăsit, ni seminția lui cerând pâine. Toată ziua dreptul miluiește și împrumută și seminția lui binecuvântată va fi. Ferește-te de rău și fă binele și vei trăi în veacul veacului, că Domnul iubește judecata și nu va părăsi pe cei cuvioși ai săi. În viac vor fi păziți, iar cei fără de lege vor fi izgoniți, și seminția necredincioșilor va fi stârpită. Iar drepții vor moșteni pământul și vor locui în viacul viacului pe el. Gura dreptului va deprinde înțelepciunea și limba lui va grăi judecată. Legea Dumnezeului său în inima lui și nu se vor poticni pașii lui. Pândește păcătosul pe cel drept și caută să-l omoare pe el. Iar Domnul nu-l va lăsa pe el în mâinile lui, nici nu-l va osândi când se va judeca cu el. Așteaptă pe Domnul și păzește calea lui și te va învăța pe tine ca să moștenești pământul, când vor pieri păcătoși vei vedea. Văzut am pe cel necredincios fălindu-se și înălțându-se ca cedrii Libanului și am trecut și iată nu era și l-am căutat pe el și nu s-a aflat locul lui. Păzește nerăutatea și caută dreptatea, că urmaș are omul făcător de pace. Iar cei fără de lege vor pieri deodată și urmașii necredincioșilor vor fi stârpiți. Iar mântuirea dreptilor de la Domnul ca apărătorul lor este în vreme de necaz. Și îi va ajuta pe ei Domnul și îi va izbăvi pe ei și îi va scoate pe ei din mâna păcătoșilor și îi va mântui pe ei ca au nădăjduit în el. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție!
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre. Pentru numele Tău, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slava Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Gata este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înfricoșător este scaunul tău, iar viața mea e plină de răutăți. Cine dar mă va izbăvi de nevoia cea de atunci, de nu te vei milostivi spre mine Tu, Hristoase Dumnezeule, ca un îndurat și de oameni iubitor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Grija vieții m-a scos din rai și ce voi face eu, desnădăjduitul? De aceea bat la ușa Ta, Doamne, și stric, Doamne, deschide-mi și prin pocăință mă mântuiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cum voi numi biserica Ta născătoare de Dumnezeu? Liman duhovnicesc, raiul hranei celei cerești, pricina vieții celei nesfârșite, că toate bunătățile le ai. Roagă-te, dar totdeauna lui Hristos să se mântuiască sufletele noastre. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Rugăciunea după catisma a cincea. Dumnezeule cel drept și lăudat, Dumnezeule cel mare și puternic, Dumnezeule cel mai înainte de veci, care asculți rugăciunea omului păcătos, ascultă-mă într-o acest ceas și pe mine, cel ce ai făgăduit să asculți pe cei ce te vor chema într-o adevăr. Să nu te îngrețoșezi de mine, cel ce am buze necurate și sunt cuprins de păcate. Nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, apucă arma și pavăza și te scoară într-o ajutorul meu. Scoate sabia și stai împotriva celor ce mă prigonesc. Ceartă duhurile cele necurate și le alungă de la fața mea nepriceputului. Să se depărteze de la gândul meu duhul urăciunii și al pomenirii de rău, duhul zavistiei și al vicleniei, duhul îngrozirii și al lenevirii, duhul mândriei și al oricărui fel de răutate. Să mi se stingă toată aprinderea și pornirea trupească care se stârnește prin lucrarea diavolească. Să mi se lumineze sufletul și trupul și duhul meu cu lumina cunoștinței tale celei dumnezeiești. Ca prin mulțimea îndurărilor tale ajungând la unirea credinței într-un bărbat desăvârșit și la măsura vârstei să slăvesc împreună cu îngerii și cu toți sfinții. Prea cinstitul și de mare cuvință în numele Tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi toți. Amin.